trebuie să-și trage ăștia, că i-am dat drumul la episod, Teo, pregătește-te că avem doar 10 minute să filmăm, am zis că ne încadrăm în 10 minute, am și timer acum, am și prompter, știu și întrebările, le-am învățat de acasă, el e Teo, Teo. Prezintă-te, Teodor Palamides. Mă cunoaște lumea, am mai fost într-un episod, am mai fost într-un așa episod. Că puteți să vă uitați la link aici, cu episodul trecut. Da, dacă vreți să vedeți unde ce mașină am prezentat. Unde mi-am prezentat mașinile de dinainte, acum vorbim, cred că, de mașina actuală. Da, zi. Te rog. Zi, mă, frate, ce vrei tu, zi tu ce vrei. De ce e roșie? Păi, pentru că e foarte simplu, pentru că din 2007-2008, cine știe cunoaște, îmi doream să câștig Best Red Car. Aveam noi o glumă internă, știi? Și în sfârșit, în 2019, da, mi-am luat și... Bine, nu știu acum e categoria asta sau dacă a fost vreodată, dar o faci tu? Dai 500, dai 500 și o faci. De ron sau de euroi? De lei. De noi, lei. Că ne iau ăștia de la NAF, că n-avem voie să încasăm euro pe teritoriul României. Atunci totul este lei. Da, mă, zi-mi cum ai făcut trecerea de la o IETA diesel, corect? DSG și așa mai departe. La un Audi S3, adică ce ai zis tu? Bă, vreau la fel, dar cu alt motor. Da, mă, nu, ideea a fost următoarea. Ideea e că nu, IETA îmi plăcea foarte tare, n-aveam absolut nicio problemă cu ea. Numai că am stat așa și m-am gândit că sunt pasionat de 15 ani de mașini, înțelegi, modificate. Da, da. Și am avut numai mașini cu 1.68 valve, vezi, Leon. Da. 1.6 aspirat. Adică ai avut S2000. Păi da, în afară de S2000 toate au fost diesel și toate au fost sub 100 de cai, înțelegi? Okay. Și am zis că înainte să trecem la era electricelor, să mă mai prindă și pe mine un pic de benzină. Un pic de benzină turbo și mai puternică, știi? Da. Asta a fost un motiv. Mașina e... E cu tremur, nu e nicio problemă. Stai mașina, zi. Da. Mașina, suntem în Japonia, suntem obișnuiți. Mașina e de zi cu zi, o folosesc permanent și peste tot. Ok. Încerc să am grijă de ea cât se poate. Nu o să mai fiu atât de tipicar cu ea cum am fost cu IETA, gen cum să apar un punct pe ea, să mă duc să o vopsesc și așa. Încerc să mă bucur de ea cât mai mult. Ai mai îmbătrânit. Am mai îmbătrânit. Și am reușit să ajung la performanța, să știu exact ce modificări trebuie făcute ca să nu mai trec prin 7 tipuri de modificări ca să ajung la varianta finală, să cheltui mult mai mulți bani decât ar trebui. Adică să nu cumperi niște roți care adică după aia ulterior trebuie care să faci aripile sau să le vinzi Am încercat să caut mașina cu absolut toate dotările pe care mi le doream, pentru că înainte îmi luam o mașină mai cheală, să zicem, și după aia mă apucam și o upgradam și mă costa mai mult decât ar fi trebuit. Am încercat să o găsesc roșie ca să fie prima mașină pe care nu o mai vopsesc și nu-i mai schimb culoarea. Și cam asta a fost motivul. Vreau o mașină turbo mai puternică pe benzină. De ce să nu mai vopsesc și schimb culoarea? Adică, vezi, să le spunem și oamenilor care se uită și acum, de când cu celebritatea asta de la Stax, oamenii întreabă și observ că oamenii trăiesc cu impresia că îmi iau un BMW M3, îi pun compresor. Îi trag lat în continuu. Sunt oameni care consideră că se duc la un serviciu și lucrul va fi bine făcut din prima. Și te-ai dus, alu cine? E un serviciu acolo, da, pune și mie motorul ăsta. E ok, pune și mie suspensia asta pe aer, pune și mie. De ce ai ajuns la concluzia că ai luat o mașină pe care n-ai mai vopsi-o? În primul rând, vopseaua de fabrică e, vopsea de fabrică are altă calitate și nu se compară cu o revopsire. Ok. Doi, evit să mai desfac mașina bucățele și să o refac. 3. Evit anumite probleme care pot să apară, exact cum ai zis și tu. Deci, asta, lucrurile astea au venit odată cu experiența. E, odată cu experiența. Pentru că tu ai încercat și ai făcut asta la multe mașini. Fiecare mașină pe care am avut-o am vopsit-o cel puțin odată cu schimbare de culoare. Recordul cred că a fost la Leon, am schimbat de 4 ori culoarea la ea. Galbenă, albă, portocalie, roșie. Așa era stratul de vopsit. Atât. Plus kit-ul, cam atât. Bun. Deci, am încercat să eficientizez foarte tare costurile și modificările și să fie și cât mai utilă pentru un mers de zi cu zi. Adică am renunțat complet la stretch, de exemplu. Okay. Eu am pus întrebarea acolo foarte, la Q&A pe Instagram, te-am întrebat ceva legat de anvelope, deci când o să te întrebe cineva de anvelope, adică eu să te întreb ce te-a întrebat cineva pe Instagram, să știi că de fapt 4, am fost 35. Da, deci am scăpat de stretch, ceea ce mă bucur foarte tare, mi-am pus o suspensie pe aer. Ce te deranja stretch-ul? Păi, pe mine nu, dar pe aripi da. Pe aripi. Mi-am distrus aripile de nu știu câte ori. Strici buza la jantă, iei gropi, exact cum ziceam, strici janta, poți să o dejantezi, poți să faci pană mult mai ușor. Nu am avut probleme atâția ani, adică nu am avut cine știe ce probleme să zic, mamă, gata, nu mai pun din cauza asta, dar este mult mai ok cu cauciucul întic, normal. Este trecut în talon, dimensiune standard.
consider. De oamenii care își cumpără o mașină veche. Ok. Veche. Ok. 93, să zicem. Și zic, aia e daily. Eu merg cu ea zi de zi. Ce părere ai? Băi, contează cu ce o compari. Ideea e că dacă ai avut o mașină daily nouă, modernă, cu dotări, cu confort, cu tot ce trebuie, e greu să mergi daily cu o mașină veche. Dacă ai avut mașini vechi și mergi tot cu una veche, cred că e ok. Eu am avut mașini mai vechi cu care am mers daily, gen Del Solu, care avea suspensie exact ca ce aveți voi în spate aici, da, exact, adică deloc, absolut, bă, exact absolut identic, luai o groapă, făcea cam proasca bă, 3 km. Ca să înțelegi, mașina amortizat din anvelopă. Deci ăsta era cel mult, singurul cel amortizor mult. Care funcționa pe mașină, era presiunea în anvelopă. Da. Da. Și a fost foarte ok. Am mers până la Alba Iulia, recunoști? Am mers până la Alba Iulia și în, la Alba până Iulia la Dârste și la Craiova. Și în multe alte locuri. Și la Craiova. Da. Incredibil. Era ok, dar n-ai confort, na, te zdrunci, n-ai... 9 ore până la Alba Iulia sau 12 ore. E bine. Asta când nu am făcut pană și am rămas... Bun. Mașina nouă sau de generație nouă clar vine cu avantajele ei și mult mai exact. Fiabilă și mult mai ușor de condus și mult mai relaxantă și așa. Ce părere ai de S3? Trage, păi, împinge, este o mașină... fuge, îi tragi, da, te dai la curse, n-am luat-o noaptea, din... le pui la semafor cu băieții? Nu. Absolut deloc. Ochiul. Absolut deloc. Nu mi-am dorit-o neapărat că puterea, de exemplu, de la Ieta 180 de cai nu mi-ar fi ajuns. Pur și simplu vreau mașină pe benzină, e foarte ok, nu consumă mult, consumă decent. Dacă mergi cu ea absolut normal și liniștit undeva la 10%, dacă mergi mai tare 13, 14, 15, e confortabilă, nu e absolut deloc rigidă. Mi-am cumpărat o suspensie integral de la Airlift ca să fie ok și pentru mers de zi cu zi. De la Airlift când pleacă 100 de euro la tine. Zim, mai departe. Mai bagă. Da, așa, dacă îmi luam și șapca de la ei, mai bagă, mai bagă. Ce scrie pe șapca? De unde e șapca? Zi, mă, frate, la... firma, nu-ți fie frică, e doar 100 de euro. Bă, asta. Mă duc să-mi dea și eu o șapcă de lei. Tu mai zi. Nu mai am, gata. Vrei, Fetul fit. Da, zile, gata. Încă 100, bagă acolo. Încă 100, îți dau după filmare. Deci cu ce te ocupi tu? Zic că mai băgăm 100, cu ce te ocupi? Sunt nutriționist și antrenor personal. De fitness. Știu oamenii da. Unde mă găsesc. Încă 100-400. Fetul fit, aici. Ba, fet aia dacă fit. Vrei 150. Dacă vrei se să rezolvă pe cameră. Se rezolvă. Bun. Să oprim Caterinca asta și okay. Să le spunem oamenilor despre ce mașină. Ce informații vrei să mai știi? Ce informații vreau să mai știu? Eu nu vreau să mai știu nimic, dar vreau să știu oamenii. Cum este, ai dat 100 acum, vorbim de Airlift. Tu înainte ai avut și sisteme de Airride? Am avut custom made? Da, am avut Airride. Explică-ne puțin de Airride. Custom made. De către AFS, încă okay. 100. Încă 100, 500. Așa. 550. Cu amortizoare modificate de ei, cu un management mai simplu. Produs de ei sau managementul cumpărat, nu era produs de ei. Market. Produs okay. de ei, dar nu era digital. Era ceva mai basic. Era absolut ok. Absolut ok suspensia. N-am avut nicio problemă cu ea, numai că vroiam ceva și mai performant. Ok. Cu... mai multe reglaje, cu management fiecare individual, roată, să exact. Virezi, în momentul în care faci. Pui contactul, se ridică singura mașina, na, ai anumite avantaje. Nu mai stai să faci tu la ceasuri, nu? Exact, ai anumite okay. avantaje, mai ales dacă folosești zi de zi. E foarte ok suspensia, nu ridică foarte mult, dar nu e nici asta nu este ideea. Ideea este că atunci când mergi cu ea la nivelul setat de mers, okay. este ca și cum ai avea arcuri minus 5, să zicem. Ok. Da? Ceea ce pentru mersul în oraș este absolut suficient. Consider că a meritat diferența de bani, suspensia asta integral cumpărată de la acest producător consacrat față, adică diferența, eu nu știu și nici nu mă interesează sumele. A meritat diferența de bani pentru că interesează... nu este foarte mare diferența okay. de bani și scap de puțin stres. Du-te, fă amortizoarele, perne, flanșe, e un pic mai simplu procesul. Ai dat banul, ai cumpărat-o, ai montat-o ai dat, și aia a fost. Ai dat banul, vine framul, măi, e foarte simplu. Exact, adică simplu. Dacă, cum să spun eu, îți dorești confort și timp, îl cumperi. Exact. Dacă exact. Vrei, nu ai suficient exact, de mulți chestia bani, asta am și, te duci și faci, tragi în stânga, în dreapta, te duci la strungar tu, nu-l mai plătești pe ăla să se exact. Ducă el, te interesezi, oricum, stai, citești, pierzi nopți. Fiind ceva cumpărat, gata făcut, sunt mai puține șanse să se strice ceva, sper.
Să sperăm, până da. Acum n-am avut are nicio garanție, problemă. Bănuiesc. Da, acum. N-am avut nicio problemă până acum și sper să nici nu am. Deci ești mulțumit. Da, foarte ok. Păi să mai vrem o... Teo, zi-ne repede ce modificări ai făcut S3-ului. Bun, așa cum ziceam și înainte, a fost mult mai simplu că am știut exact ce modificări vreau să fac, fără să trec prin mai multe etape. Prima. Bun. Prima și prima, mașina stock, m-am dus la Răzvan Balaș AFS, i-am pus suspensia. Bun. Și asta cine? Așa. Doi. Roțile. M-am pregătit, le-am căutat, am avut mare noroc, le-am găsit. Ce marcă și ce model sunt? Rotiform, și ce specificații? Rotiform 0H, exact cum ziceam, vroiam dimensiune stock, standard, da? 8.5x19, exact dimensiunea mașinii originală. Jante cauciucuri, am montat jantele cu cauciucurile, apoi mi-am luat grilă badgeless față, buză față de carbon, praguri laterale, difuzori de aer spate și ducktail, de carbon toate, din America, am așteptat 3 luni și aseară am terminat să le montez. Așa pregătit tu? Da. Adică veneai fără totul, ale montat? Nu, veneam pe cum. Totul era calculat de când am cumpărat mașina. Băi, noi încercăm să ne încadrăm în cele 10 minute. Pe Teo l-ați văzut și dacă vă este foarte drag, îl vedeți și în episodul în care prezintă ETA, unde sigur am vorbit mai mult, nu mai țin minte. Da, unde am prezentat și mașinile pe care le-am vorbeam mai mult. O să vedeți, urmează și materialul Q&A, unde noi luăm de pe Instagram întrebările voastre. Deci dacă vreți să le puneți întrebări proprietarilor care apar la noi în emisiune, urmăriți contul nostru de Instagram, de pe Stax TV, și acolo în Insta Story o să apară niște întrebări. Dacă considerați că facem o treabă bună și nu sunt chiar atât de insuportabil și de cretin și de idiot, puteți să ne susțineți pe Patreon, unde noi pe Patreon, pentru doar $5 pe lună, problemele voastre devin problemele noastre. Asta dacă cineva își dorește să facă reclamă la FA sau la Teleshopping? Farmec, momentele shopping, ne scuzați un pic. Sau pot să fiu model de mâini. Model de mâini, să beau o cafeliță. Model de mușchi? Dacă aveți nevoie de model de mușchi, îl putem închiria pe Teo fără nicio problemă. Nu uitați de share, like și subscribe, adică nu mai rău să zic. Și la Teo, dacă vreți, că ne dă el înapoi. Comisionul se ia. Cam un like așa e vreo un euro la noi. Mamă, și... scumpă, acum zici. Stai mă liniștit că tu ai bani mulți, că ai străi, ți-ai luat, ai comandat totul, nu te-a interesat nimic, da? Ah, și facem și POV din acest sezon. Haide mă, oprește, nu mai râde. Ăla nu poate să oprească camera, mă, că râde încă.